A pornit filmare. Salut YouTube. Va probabil în YouTube-ul meu și în canalul tău și nevasta ta acolo. Salut YouTube. Ziceți-vă salut la YouTube. Salut. Salut, astăzi ne jucăm Fortnite România. Nu, astăzi ne vom juca Fortnite Bulgaria. Mamă, ce gliderul ăsta. Nu mă interesează. Mai taci în voții mei. Oricum. Oricum. Ia. Oricum. Oricum, breacă. Până, oricum. Da, mă știi și meu, oricum. Da. Băi, unul n-a. Eu sunt pe... Abar Mai auziți? Ce? Nu știu, știu Furtun așa? Da, da. E vremea urâtă pe acolo. Dar mai e unul la mine, cred. Da, da, da. Mort. Bravo. Deci un squad a plecat. Uite, oricum... Nu mai dă-te în șula mea. Da să-mi se merge eu. Nu, ce l-a zis că construiești unul aici. Unde cu ai? Sau ai fost tu, bubule? Era bubu. Da. Uite, înțelege capul ăla. Nu. Sec. Dai capul ăla sec. Și uite pe lupi, aleargă găina. Chiar nu mă duce, bro. Hai să scurce să. Ură, că aveam și eu de la. Ați văzut vreun cort de la? Ce se face? Un cort Nu de ce ai nevoie. Un coarțeanu. pentru o misiune. O Un coardă. conțeanu. Un conțeanu. Salut YouTube. Dacă primezi mă fă frumos. Hai. Ești mai cox. Mai coxat așa. Ce vrei tu aici? Dă Mai Ia, mă, coxat chest. așa. Acolo Spune mă chest. nu spera cu ei, dar... Am plătit bani pentru chestul asta să mă fac de tempo. Uite, am găsit ea la bot. Ce? Așa e cu nebune. Chet, are... Ce are el? Nu Hai, dă, pa. zici că are iteme bune. Hai pa. Hai pa. Pa. Hai să... Hai pa. Pa. Hai pa. M-a făcut, mă. Hai pa. Pe filmare mă făcut pe ea. Hai pa. Mă ia la Fortnite Bulgaria. Hai și te-al nostru. Ori potrivit. Ai zis al nostru. Oricum noi voiam să ne băgăm trei. Hai, ești copilaș, da timp. Te-a văzut la Deci au dat față. unii reboot pe aici. Aici cu noi în sat. În satul Conțești? Și da. Asta e. Dăm shotgun-ul. Bă, noi nu suntem în zonă, bă. Mai călcăie, Mariano. Ce? De level 63.
Dau călcâie între buni. Ia-te, păi eu filmez și mă înjuri. Să-ți dau urechi între buni. Păi eu filmez și tu mă înjuri, mă. Cam aici am făcut aseară. A da urechi, este un argău. Dar nu spune mie asta. Vezi că mai sunt special aici, boss, dacă vrei. Da, boss. Acolo, up there, up there. Up there. Ah, ok, I found them. Yeah, I fucking land. Player! Da. Mort. Unde? La mine aici. Unde? La... Unde? Unde e? Bravo, e. Mai e unul. Un bot În ăștia. spate. Bă, spate tău. Bă, mă. O mai ieșim. E player la? A, era copac. E un silver de la bot. Am tras în copac, băi. Dă-te pe aia, trăgeam după copaci. Prea Mai e prost. unul, de unde mai trage unul? Nu știu. E în apă, cred. Da. După un munte sau? Mort. Bă, nu era în apă jos aici. Doamne, cât de prost sunt. Ce? Milano Curvo. Că nu-i bine asta liniște. Hmm? Da, Mhm. da, Mhm. da. Da, cum zice tata. Tata Puiu. Da. Care e cu mașina? A, boți. Ia dați. E mort și răspund. Nu, e sunt boți. Da, îți dau bombonele tale. Dau și cadou? Sau dau doar bombone ăștia? Nu că nu e moșul. Ce faceți, băi, bulangilor? Ia uite-i. Bă! Ce-i unei bunului? Ia, hai să dansăm. Bă, mor comunistul, ce s-ar da? Bă, era bubul ăsta, mă. Mamă, și-o trăgeam după bubul, ca prost. Ia, ce e asta? Dă-mi mie. Fă un bubule, că mă faci de râs pe eu. Bă, dă-mi ăla! Nu, îți mai dau un. Dă-mi ăla! Vezi că poți să ții și tu. Nu au. Ia pe ăla epic ce are. Nu e bun? Nu-mi place el. De ce e armă epic? E mai bună ca asta. Ia dați mă niște splash-uri dacă aveți. N-aud. Oh, că Ia nu un știi. Dacă auzeam era bine, bosulică. Dar nu mai pot păca orele, știi? Pe ea se duce. Lately, Mamă, unde e no. zona? Hai că... Bă! Nu, cred că nu vine acum. Mariana. Ciurvea. Nu știu unde sta Bă, mob. tu mă înjuri tu, fralocele, mătii. Nu Zic că, cunosc. coaie, mamă, ce prost sunt. Unde am schimbat pareul? Am schimbat Haha, tereul. l-am luat eu, easy. Da? Da. L-am găsit pe acolo, dar n-am știut că Stai că uite, am mai găsit unul. Stai. Hai, Futu-ți morți, te de te jos de mașina mea. ce șansă. M-am făcut Raluca cu papuca. Raluca papuca. Te casonezi. Am, Dacă dă-i ești mai fit. repede. N-are boost asta, ce zici de mai Nu repede. contează, îmi zici la final că trebuie să-ți plătesc. Bine. Ai ce sporti? Da, să vedem și noi e ceva pe aici. Zi mai ce sporti la taxi? Ce? Ai ăla pornit? Să calculezi câți bani? Da, de... Așa, bro. Este Marian. Să avem o leacă de treabă. Hai bine. Ești și mulțit, tu. Te dă la plăte. Păi dacă tu mă juri și eu vreau să postez clipul YouTube. Nu crezi că te zici pe mine, te dau la poliție. Mă dau un fel de cu gin, nu e gin. Da, te E gele cu gel. vezi că e player aici, că a dat o sală. Dă-te în mașina ta. Tu iar mă juri?
Și vreau să Nu. postezi clip pe YouTube? Nu. Așa, cere scuze de la YouTube. Nu. Asta nu E e ok? de desfăcut, mă? Hai că da. Nu e gilet, Tangier, e Mariana cu tunel. Bă, vin unii cu mașina. Hai, e bun. Da, bă, vino, da. E de ce Bă, cum dă- tata? Dă timpul la mea să sugi familionul tău. Am familia. Ești orfan? Da, Păi de-aia te joci tu Fortnite, mă. da. Bă, măcar o am pe măta, știi? Privește partea bună. Păi și mă, a murit în pula mea. De-aia nu Am mai... murit? Să mor eu seara și filmare. Păi și măta, păi... Nu mai e, mă, prostule. Hmm? Zic nici tu nu mai e, mă. De ce? Păi cum? Ce nu zici deja? Nici eu n-am, dar măcar am pe măta, prostule. N-are pic de sens ce vorbește gura aia. Ura aia. Să bată știi. Ma. O să bată de aici. Eu vreau să ajung în zonă. Mamă, ce arme dă aia. Cine? Ce ora dă măta? Bă, unul aici! Mor! Mă, pula ta. Unul la mine. Uite ce construiește, mă, cava și pula mea. Mamă, hai în zonă. Scuze. Cum ajung eu în zonă? Nu m-a măta. Nici Raluca nu știe. Nu știu, parcurs. M-am ieșit pe la nevasta lui tac. Pe la... Fugiți în zonă. Come on, nigga, wager me on Fortnite. $1,000. Come on, let's do this shit. Ia uite-i cu aici. Wager me, fucking bitch ass, nigga. Păi și unde e ăla? Că nu mai găsesc. A plecat cu pânză. Ah. Îl aud pe aici. Nu. Bă, Ce s-a dus mă cu Mariana? Habibi, El Mariana. dacă vedea acest clip, ce va zice? Dar una. Nu se supără, drept. Doar sunt soțul ei. Ula mea de prostești. Dă timp aia. Mă rog, amantul ei, you know, but future, Future plancuri. future, da, nu știu cum să zici. A, mă vin, dracu cu ăla. Au făcut măta 47-28. Că le ai pe astea pe matematics pe asta. Da, să pusă și ceața asta. Răspuns și Mariana pe ciocani. Haconții. Da, mă. Băi, uite pe Spider-Man. Game ce pune Spider-Man. Italian Vezi, nu mai Fighter. dai în de roc. Cred că te-a spart în cur, Spider-Man. Păi, m-a spart în clipul trecut. Am pus și de la cu el. Thumbnail. Ai pus în descriere. Am pus și thumbnail cu el, să nu-l uit. Da, era bot. Most probably. Este afiarul de roc. Hey, wait for me, Ia. Nibas. Uite pe aici au făcut. Cu triunghiuri, cu piramide de alea. Zici că sunt pe aproape ăștia. Uite, îi văd. Unde pe aia? Pe acolo, sar. Ne-am văzut. Sunt- Eu ne-am văzut. Ce Da. facem? N-am văzut? Hai ușor Hai, înapoi. Nu, Nu, ne retragem. rămâi aici. Ne retragem. Eu, unul are aproape și nu știu. Vezi că nu sunt așa bun, că nici eu să nu văd să control. Mamă, e unul spart. Spider-Man, unul. Da, e spart. Unul. Unul are de alea de Spider-Man în spate. În spate. Da, mă bat Trage eu la cu el. cu sniperul cu aia. Mamă, nu mai am material.
Lasă că-l bate pe ăsta. Eu Tu nu- tragi în el. Pe spawnă, da. Uite, minus 24. Pleacă mă, panorama. Trage la cu sniper după mine. Cred că merg pe Langer. Unde este? Unde? Nu știu. Păi a plecat, dar nu știu cine trage. Eu trag jos. Pe un Păi fumă. nu, trageam. Sunt Ah. doi jos, unul Ne pușează acolo. ăștia. Uite la mine. Oh, da. Mamă, ce sniper Hello. a dat, mă. Mort. Nice. Bă, ce fac, mă, mâncați? Alți doi n-am sunt. Mă pușează. Vine să dau unul lângă spușurile astea. mine. Bă, ești full. Pe ei sunt full. Unul lângă. E tu ăsta legendar? Nu, ia tu. Hai băieții. Îți dau un big, stai. Mamă, erau bune splash-urile alea acolo. Încerc să iau pe jos pe aici, poate nu mă văd. Ele. Dă-i, Vino mă, băgă mea. panorama. Ba Băgă da, meci era. gura lui. Uite-l pe aici, cu mine. În pula mea mă bate Hitman. Bobu de savior. Hai că... Ia drogul, Uite. frate. Nu. Am Alea că... sunt dreptule pus. Bă, mă. Trebuie să-l ai în inventar. Hai bă, dă-te repede. Bine? E titingat. Zi. Uite, pare stonks. Fucking rips.